Bună ziua, dragilor! Așa cum deja v-ați obișnuit, v-am spus un ritual cu sare care este pentru protecția voastră personală mă refer, dar poate fi făcut și pentru protecția altei persoane dacă aveți o persoană dragă pe care vreți să o protejați de anumite energii negative. În cazul în care faceți doar pentru voi, nu este necesar neapărat să vă scrieți numele pe lumânărică, dar dacă faceți și pentru altă persoană, atunci e bine să scrieți numele pe acea lumânărică, da? Și pentru acest ritual sau sfat, sau cum vreți voi să-l numiți, aveți nevoie de o farfuriuță, poate să fie o farfuriuță mică de la o ceașcă de cafea, nu trebuie o farfurie mare, dar în funcție de cum aveți fiecare. Aveți nevoie de o lumânărică, da? De ceva puțin ascuțit ca să scrieți pe lumânărică, poate să fie inclusiv și un pix, da? Deci luați un pix normal, important că puteți scrie, deci nu trebuie ceva foarte ascuțit sau ceva de gen. Și sare. Da? Eu de obicei țin sarea în ceva mai mare și după îmi pun în funcție de cum am nevoie. Se poate folosi, ideal este dacă aveți sare grunjoasă, dar dacă nu, și sarea fină este bună. Da? Deci nu trebuie ceva foarte scump, foarte asta. Și luați această farfurie despre care v-am spus, lumânărica pe care scrieți numele, cum vă numiți, da? Așa pe ceară, numai să fie puțin, nu trebuie neapărat să fie sculptat, da? Puțin așa scris deasupra, deci se poate scrie inclusiv cu vârful unui pix. După ce ați scris numele pe lumânărică, puneți lumânărica în mijlocul farfuriei, apoi luați sare cu o linguriță, cu mâna, cum vreți voi, treaba voastră, și puneți pe lângă lumânărică, da? Așa. Puneți așa sarea, să înconjurați, să faceți un cerc în jurul la lumânare, da? Deci nu e ceva foarte complicat. Iar acest ritual îl puteți repeta ori de câte ori vreți dumneavoastră și în fiecare zi îl puteți face. Nu este niciun fel de problemă. Important să folosiți lumânărica albă, nu altă culoare, da? Pentru că fiecare culoare de la lumânărică are o altă semnificație. Da? Iar asta este pentru protecția de energii negative. Da? După care alte sfaturi cu alte culori o să le folosim în alte zile. Dacă o să mă tot întrebați, nu și insistați, stați liniștiți că nu-i problemă, pentru că vă răspund. Acum, altă dată vă răspund mai repede, altă dată poate puțin mai greu în funcție de cum am puțin timp. Să pot să vă cuprind pe toți, să vă răspund, dar sper să nu vă supărați dacă întârzi puțin cu răspunsurile. Nu pentru că nu aș vrea să vă răspund repede, dar depinde ce fac în acel moment. Da? Ok. Da, dacă vedeți că nu răspund, insistați că probabil e ceva care nu... Sau să nu cumva să nu văd întrebarea voastră. Da? Deci dacă nu vă răspund, într-un anumit timp puteți insista. Da? Deci după ce ați înconjurat această lumânărică cu sarea, da? Luați un chibrit, o brichetă, ce vreți voi și o aprindeți. Da? Este un lucru simplu de făcut, nu este un lucru greu. Și lăsați așa până se consumă toată lumânărica și se stinge singură. Important să nu o stingeți voi. Da? Încercați să nu o puneți aproape de ceva care poate să ia foc. Încercați să fie cât mai departe de alte obiecte ușor inflamabile. Da? Încercați să fie cât mai... E bine să o faceți ziua sau spre seară, când știți că puteți fi atenți la lumânărică, nu că lăsați lumânărica să ardă și voi plecați nu știu pe unde, da? Deci încercați să faceți aceste lucruri când sunteți
De obicei, această lumânărică arde cam vreo 2 ore și ceva, 3 ore. Puteți să o aprindeți și acum, e sărbătoare mare, da? Deci poate fi aprinsă fără probleme, pentru că este un sfat care se face pentru să vă fie benefic. Nu e un sfat, ceva care să vă facă rău sau să faceți rău la cineva. Nu. E pentru voi personal să fiți protejați de energiile negative. Da? Deci nu e nicio problemă dacă faceți și dacă este într-o zi în care este sărbătoare. Da? Deci acest ritual sau sfat sau cum vreți voi se poate face în orice zi. Da? Este ceva simplu, ceva după ce s-a consumat lumânărica și s-a stins singură și v-ați asigurat că nu mai există posibilitatea să se reaprindă, puteți să o aruncați la gunoi. Dar fără farfuriuță. Da? Farfuriuța nu trebuie aruncată, doar lumânărica și sarea. Da? Ideal ar fi să nu le aruncați chiar la gunoiul dumneavoastră din casă. Să ieșiți afară undeva și să le aruncați un pic mai departe de casă, să fie puțină distanță. Dar dacă nu există această posibilitate, e bine acolo unde puteți. Dar de preferat ar fi să fie cât mai departe. În cazul în care știți că nu puteți pleca de acasă, atunci puteți arunca, să zicem, sarea și în toaletă, dar lumânărica la gunoi, la coșul de gunoi pe care îl aveți dumneavoastră în casă. Da? Deci, pentru că de ce? Sarea se duce, odată ce ați aruncat apă, sarea se duce și se împrăștie cât mai departe. Ceea ce e foarte important. Dar lumânărica nu aruncați în toaletă, vă rog, că după aia înfundați și faceți alte lucruri mai rele. Da? Deci lumânărica se aruncă la gunoi. Bine? Așa, ca să nu avem probleme și discuții pe această temă. Ok. Sper că ați înțeles. Dacă nu ați înțeles, mă puteți întreba. Nu trebuie să faceți ceva ce nu înțelegeți, pentru că dacă faceți lucrurile și nu le înțelegeți, le faceți degeaba. Deci faceți ce înțelegeți și faceți din suflet, cum se spune, ca atunci când dai la cineva, când dai ceva la propriul tău copil sau la propriul tău nepot, când dai ceva din suflet și cu drag. Așa trebuie să faceți și acest sfat. Nu cumva să-l faceți la nervi, în ciudă sau ceva de gen. Absolut. Calmați-vă și dacă sunteți nervoși, respirați, inspirați de câteva ori până vă calmați puțin sau mergeți cu picioarele prin iarbă, așa cum v-am spus, și abia după faceți acest ritual. Să nu-l faceți la nervi sau ceva de genul, da? Ok. Sunt lucruri bune, lucruri benefice, dar trebuie făcute atunci când trebuie făcute. Bine? Ok. Sper că ați înțeles. Dacă mai sunt nelămuriri, vă stau la dispoziție și sper să faceți acest ritual, că văd că unii dintre voi deja au pus aceste lucruri în practică și au început viața să li se schimbe, ceea ce mă bucur. Ok, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă la canal în cazul în care nu sunteți și apăsați și clopoțelul pentru a nu pierde niciun sfat dacă vi le doriți cu adevărat. La revedere!